Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne jucăm car parking și o să vă dau de un cont de car parking. Da, hai să începem. Da, unde trebuie. Începe contul ăsta cu Alex 3 de Z gmail.com și parola este Alex 3 de Z, ALEX 1, 2, 3 și intrăm pe cont. Și sunt și două mașini cu buguri de viteză și niște mașini care merg foarte tare. Dar o să pun puțin pauză și o să revin. Ok, am revenit, suntem pe cont. Să nu ziceți că este alt cont. Am pus eu numele alb și roșu, Alex 3 de Z, gmail.com, să nu ziceți că e alt cont. Știți, acum o să vă arăt mașinile. Mașina asta foarte mică, XXX, dar nu este chiar făcută. Cred că o să o fac eu. Prin așa, avem mașina asta, avem pe asta, Red Bull. Avem această mașină foarte șmecheră, o dubă în spațiu și cu chestii aici, dar am creat-o să fac și așa în spațiu. Avem acest crom care tot eu l-am făcut, Falken, și arată foarte frumos și rund. Avem această mașină foarte șmecheră, care tot i-am făcut și cremă și tot. Este foarte șmecheră. Avem așa. Nu este un cont cine știe ce, dar avem acest crom. Și uitați puțin. Am revenit cu acest Marvel Spider-Man. Un Spider-Man foarte frumos. Și avem acest crom cu roz crom. Acest Mordecai. Calculator. Și mașină. Avem un Patrick. Avem această mașină care este așa. Acest crom. Și avem acest BMW Supreme de ăsta crom. Asta este mașina cu bug de viteză. O să vă și arăt ce bug de viteză are. Dar acest bug de viteză merge destul de repede, dar este greu să o controlați. Stați puțin să vedeți cum se controlează. Deci, vă opriți. Deci când mergeți, când se duce într-o parte, dați voi așa din volantul. Dar este foarte greu să controlați. Este foarte greu, dar este șmecheră, decentă, dar merge foarte tare. Așa, avem asta, așa, avem acest Speedbull M4, avem acest F90 BMW i-Love BMW și o mașină, avem un Mr. Bean, foarte frumos și șmecher. Avem un Pornhub, foarte frumos și acesta. Avem această mașină care se cheamă SUZUKA. Sunt niște desene, dar este foarte șmecher. Așa, și
încă o mașină cu bug de viteză. Să vă arăt tot ce puteți face cu ea. Prinde 600. Poți să-i dai 600 și uitați, de aici până la capul la antenă prinde 600. Stați puțin să vă arăt că merge foarte tare. Stați fără mașini și merge foarte tare, de cum puteți vedea. Merge tare. Cum puteți vedea. Și dacă nu cunoaște pe mijloc, dacă o țineți mult, cu accelerați tare, o să pleacă după loc foarte rapid. Uitați-l. Poți să-i dai 3 minute, îi dai foarte mult și este foarte șmecher. Să-i dau 500 să credeți că nu v-am mințit. Puteți să-i dai și 600 și 700 și câți vreți voi, dar nu trebuie să fie drumul lung. Putea să prinde 600 dacă era drumul mai lung. Dar cam asta este la mașina asta și mai avem niște mașini. Avem acest Mercedes rar. O mașină Audi, avem acest Monster, se cheamă XXX. Acolo avem un Chrome, un X6 foarte frumos. Asta nu știu, cred că o să fac și pe ea de la Pornhub. Nu știu, văd dacă pot. Avem această mașină, Mercedes. Avem această mașină care are niște cai. Da, deci puteți să-i băgați foarte mulți cai. Mi se pare că am dat serios mașina, este șmecheră, decentă. Asta am zis eu să scriu Ninja, o mașină așa de puțin am făcut eu. Un XX. Așa este o față de Spider-Man. Eu am făcut o mașină și promoția. Aplicația, dacă vreți să știți cum se cheamă, Game Guardian și ăsta este Chrome, dacă se vede. Și ăsta este Chrome. Nu prea mi-am dat seama cum se fac gura. Nu știu, cred că o să fac gura altfel cumva. Și ochii. Scambul așa, știi? Și avem un Red Bull. Lamborghini-urile astea. Asta care am făcut eu un spațiu foarte frumos. Și pe aici este o navă. Foarte șmecher. Avem pe asta șmecher. Și pe dacă scriem deja XXX, da, nu știu. Și, da, nu știu. Cam astea sunt mașinile și dacă vreți, intrați pe cont și mai vedeți voi.